Bine și bine și la un nou videoclip. Cu voi este Gabi și astăzi o să luăm un Magic Cube pe Free Fire Indonezia. Hai să luăm. Am făcut misiunile acestea să joc 150 de minute și luai câte 5 din acestea. Acum hai să luăm Magic Cube. Aici îl vedeți, Magic Cube Branaus. Hai să... aici. Haideți aici la show. Și o să luăm, nu știu pe care să luăm, cred că o să luăm pe acesta. Nu o să luăm pe acesta, o să luăm marioneta. Uitați aici marioneta, hai să o luăm. Și congarționez, ce să fie marioneta aici. O vedeți, hai să-i dăm, să nu desfacem, să o desfacem acolo. Aici am luat și skin-ul acesta și petul acela. Nu mai am filmat atunci, uitați, arată bine. Îmi place, hai să-i dăm cu echip. Arată bine. Și cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să apăsați și voi butonul așa de like. La 1000 de abonați o să dăm acest cont gratis la un abonat. Hai să strângem și noi 10 like-uri. Și ai acolo cu un subscribe. Blanaus. Cu voi a fost Gabi. Pa!